ce faceți? Eu sunt Mara și noi v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Minecraft și să vedem câte enviluri rezistă. Nu uitați de un like, share și un subscribe până când fac eu ziua. Prima dată o să începem cu doamna vulpe și să vedem dacă rezistă. La 1 a rezistat. Bine, vulpiță! Bun, acum să punem 2. Ceea ce o să fie mai greu. Mai imposibil. Vulpeancă este în viață. Deci vulpea are deja are deja 3 enviluri. Primul envil. Și al 3-lea. Vulpea încă este în viață cu 6 enviluri. Dar pentru că durează așa de mult, să vedem cine rezistă la 10 enviluri. Un envil. Al 2-lea envil. Al 3-lea. Al 4-lea, al 5-lea. Al 6-lea, al 7-lea, al 9-lea și să nu uităm de vestitul envil cu numărul 10. Deci vulpea n-a rezistat. Să vedem envilul. Deci avem un envil 3, 4.
4. 5, 6, 7, 8. 9, 10. Villager a rezistat. Să vedem la Pandalino. La Linu. Pandalino. 5. Oh, 9, 10. Deci Linu a rezistat la 7. Oricum că nu are. Unu, 2, 3, 4. Cât credeți că o să reziste porcul? 5, 6, 9, 10. Porcul a rezistat la 10. Village știe toată lumea care rezistă. Da, stați să notez undeva. Deci, ce-a fost primul? Vulpe a fost la 4. Villager 10. 7. Porc